nu știu istoricul acestor mașini. O să mă interesez, o să vedem care este situația lor. Dar este posibil ca dumneavoastră să vă fi pregătit să semnați un document împotriva ceea ce îmi spuneți mie acum, un document legat de aceste 5 mașini, document semnat pe data de 4 ianuarie 2023 sau editat pe 4 ianuarie 2023, document prin care dumneavoastră sau document care susținea faptul că aceste mașini au fost dezmembrate. Știu la ce vă referiți. Și date atelierilor din școală? Da, știu la ce vă referiți. Era vorba nu despre aceste mașini, este vorba despre mașinile pe care v-am spus că le avem în parcul auto. Să facem, să ne luăm ca și responsabilitate, ca director sau ca și Consiliul de Administrație, să ne luăm o responsabilitate, să le demontăm și să le folosim în cadrul școlii ca material didactic, pentru că vă sună cunoscut formularea, o formulare de genul, cunoscând efectele juridice ale declarației mincinoase, eu declar că aceste mașini, nu altele despre care îmi spuneți acum, cu numerele lor de matriculare, au fost dezmembrate și au fost date atelierelor din școală? Aceste mașini de care mi-ați spus dumneavoastră? Da, acestea, cu numerele lor de matriculare. Nu. Vă sună cunoscut formularea asta? Cunoscută? Nu mi este cunoscută, numai că... Bine. Cum ziceați dumneavoastră? Deci eu știu, v-am spus, știu la ce vă referiți, ce vreți să spuneți, numai că eu m-am referit la mașinile din curtea școlii, pentru că, v-am spus, avem un Espero care zace... Și nu la cele care au dispărut, între ghilimele, nu? Cu toate astea, în documentul pe care îl menționez eu, sunt trecute numele de înmatriculare și mașinile pe care vi le-am menționat eu, și nu altele care există acum în școală. Da, nu știu ce... Documente și ce mașini, ce numere de matriculare v-a indicat, numai că în continuare lucrurile astea fac rău școlii. Și revenind la acestea, spuneați că există o decizie a Consiliului de Administrație și un document al unei comisii de casație. Eu așa cred, v-am spus, în 2010, când a fost ultima casare realizată, eu nici măcar nu eram în școală. Eu doar presupun că acei directori care au fost înaintea mea au respectat legea. Okay. Deci ultima casare a fost realizată în 2010.